chiar puțin de Domnul și mama. Să vă trăiască copila. E postă, mămică, sănătate, mama. Doamne, ajută-i ce mi-a dat, fie traiul luminate, să rămână pomilor, fraților creștinilor, îi ajută fără tot, Dumnezeu, mamă. Îi dă-le, Domnule, sănătate, cea mai bună ca toate, copila să vă trăiască, nepoții și dumneavoastră, mamă. Ouă bucățică de pâine, s-a rămas jotă și pământ, aici de mâncare